noastră, poate mai țineți minte că urma să avem un eveniment aici la Sibiu. Din păcate, știți foarte bine, pandemia nu ne-a permis acest lucru, așa că așa ne-am decis ca să continuăm și evenimentelor aici la noastră la Sibiu. Și la noastră, pentru că toți ne simțim foarte bine ca și acasă, nu? Suntem un grup mai unit, un grup mai deosebit. Cel puțin, eu așa sper. Pentru cei care mă cunosc și cei care nu mă cunosc, numele meu este Noel Robert, mă ocup de securitate fizică doar din 1982 încoace. Înainte s-a ocupat securitatea de mine, dar a fost alte vremuri de apus. Știți foarte bine, e un domeniu în plină dezvoltare. Nu știu cum doriți să fiu astăzi, să fiu util sau să fiu simpatic. Ce spuneți, domnul Și. Nu va fi destul de greu să nu credeți. Cei care mă cunosc știți că sunt un pic mai rău, în sensul bun al cuvântului. Foarte bine știți că nu așa m-am născut. Dar așa este viața. Și cum învățăm cel mai ușor? Cei care aveți copii, cum învață copiii mai ușor? Sau când se joacă. Dar noi, adulții, suntem un pic mai alți. Noi, din ce putem învăța cel mai ușor? Din ce învățați noastră mai ușor? Din greșeli. Din greșeli. Ei, eu știu că doar la mine la Cluj se întâmplă tot. La noastră și în restul țării nu se întâmplă. Doar la noi sunt greșeli pe care le întâlnesc ca și proiectant când primesc o analiză de risc. Și mă lovesc de fel și fel de situații. Nu știu cum e pe la noastră, prin teritoriu. Apar greșeli în... Totul este clar sau totul este în șansă, ca de obicei. Bun. Eu întotdeauna recomand, pentru că așa am fost învățat, ca să caut răspunsurile, în special în documentație, în legislație. Sau în legislație. Am început să aud negru pe alb. Și îmi plac anumite citate. Îmi place să mă ghidez după citate. Rudyard Kipling a spus că care este cel mai mare risc? Dacă cumva știe cineva. Să nu-ți asumi niciun risc. Ei, acum și noastră v-ați asumat un risc că ați venit la această prezentare și ar putea ca unele persoane să creadă că mă leg sau am ceva persoana respectivă. Unii știu foarte bine că dacă ne cunoaștem s-ar putea să reprezinte chiar un dezavantaj, nu un avantaj, pentru că știu ce știi. Nu știu cu ce anume, ce greșeli ați observat dumneavoastră de obicei în analizele de risc. Eu întotdeauna caut temeiul legal, baza legală. Cei care mi-ați fost cursați, ce vă recomand de obicei? Să citiți sau să nu citiți legislația? Nu faceți chiar ce Că mai sunt mai nou. Întotdeauna vă recomand, nu citiți, studiați. Că atunci s-ar putea să nu greșiți. Sfânta Treime, după care ne ghidăm, are câteva elemente și cuvinte cheie, sau cuvinte magice, cum îmi place să spun. De aceea am subliniat cu roșu anumite elemente pe care am considerat importante din această legislație. Practic, articolele sunt simple. Le poate citi oricine. E ca și un checklist sau nu. Unii dintre noi sau dintre noastre o respectăm sau nu. Acest articol care ne spune ce am. Pas cu pas. Ce avem de făcut. Unii dintre noi o respectăm sau unii deja încep să fugă și sar peste câțiva pași. Articol numărul 6, care spune că, și ceea ce mi s-a părut foarte important, și întotdeauna întreb și la cursuri, care este cea mai mare valoare din orice organizație? Și în sfârșit avem o lege care prioritizează ce anume? Viața persoanei, da? După aceea și bunul și așa mai departe. Nu trebuie să vă citesc ce anume trebuie să conțină o documentație.
pas cu pas. Da? Începem cu ce anume? Cu nominalizarea. Și mai departe, să parcurg foarte pe scurt. Și ceea ce mi s-a părut important, de exemplu, la grilele de evaluare. De ce este cu roșu? Că se completează cu anumite situații, pe care, cu toate că toți am fost învățați. Totuși, mai sunt persoane care nu realizează acest fapt. Adică starea de fapt și starea care ar trebui să existe. Toți dintre noastre, sau majoritatea dintre noastre, și majoritatea dintre evaluatorii de risc, ce fac de obicei? Exact ca și cum v-ați luat permisul de conducere. Ați trecut un examen și fiecare conduce după cum crede. Cu toate că există o legislație. E decizia fiecăruia, nu? O respectăm sau nu o respectăm? Ce anume este important din grila aceasta de evaluare? Și eu de obicei încep ca și romanul polițist din spate. Cele documente specifice, cele documente suport. De ce credeți că sunt importante? Din punctul nostru de vedere. Știți foarte bine cei care mi-ați spus cursați, nu face să joc rolul de televizor. Cursurile sunt interactive. Eu vă întreb și noastră vă răspundeți. Hai, asta se mai poate ieși invers. Bun. Haideți să vedem ce anume se înțelege din instrucția numărul 9 la primul punct. Definirea parametrilor interni și externi. Ce este de fapt? Ce este de fapt contextul, da? Ce anume conține acești parametri? În câte analize de risc sunt omise aceste mici elemente? O cer legea? Nu mă credeți ce vă spun. Ca de obicei. Vă rog să vă documentați și să vă convingeți că așa este negru pe alb. Și este o cerință. În multe analize de risc este omis, poate nu chiar în totalitate, dar deja avem o problemă. Și chiar spune că nu se limitează doar la, adică mediul cultural, ci alți factori cheie. Relații cu părțile interesate. Care sunt aceste relații? Care mai este rolul nostru ca și evaluator de risc? E greu, e foarte greu. Și de consultanță. Mai ales relația cu cine? Cu autoritățile. Cu beneficiarul. Că beneficiarul întotdeauna crede că dacă are banul în buzunar, este șeful nostru, stăpânul nostru. La nominalizare. Deci am întâlnit foarte multe analize. Nu se specifică. Ce anume? Dacă este vorba despre un obiectiv rezistent sau nu. Pare un lucru banal. Dar este important sau nu? Corect. Am mai întâlnit anumite lucruri ce nu sunt specificate. Dacă are măsuri de securitate implementate sau nu. Sau poate v-ați întâlnit și noastră cu rapoarte despre are măsuri de securitate implementate. Care sunt acelea? Nu sunt descrise. În schimb, ca și elemente de ignorare, sunt utilizate. Deci există adică practic, nu există o corelare, ceea ce este descris în raport și elementul ales în grilă. Dar vom ajunge și la elementul din grilă. Obiectul de activitate. Oare este important sau nu? De multe ori apare denumirea firmei, adresa, dar care este obiectul sau obiectele de activitate, total lipsă. Dar se întâmplă doar la mine la punct. Și mai aici o observație, dacă te rog. La obiect, mult se rezumă efectiv la obiectul care se găsește pe cuiul firmei, acea activitate principală pe caiet, ceea ce în fapt poate nu se întâmplă. Că știți că multe firme, una declară și alta realizează. Corect. Sau în obiectivul respectiv. În obiectivul respectiv se desfășoară o activitate, un cod caiet conex activității lui. Este obiectul de
de activitate, ce se desfășoară acolo. Că el ne generează măsurile minimale și multe altele. Asta e corect. Da, dar pentru asta e cel certificat de constatator pentru punctul de lucru. Și vezi exact ce desfășoară acolo. Și atunci este acoperit. Eu de obicei insist, sau nu degeaba insist, la documentele suport. De ce? Este exact o dovadă. Una declar ca și persoană și alta este dovadă. Ce vă spun de obicei la cursuri, cei care ați fost? Munca de evaluator de risc se aseamănă cu munca de detectiv. Trebuie să credeți tot ce vă spun beneficiar. Pentru că interesele sunt diferite. Da, nu, Și chestionarul de la evaluator, când faceți evaluarea de risc, puneți pe beneficiar, după ce a declarat, să declar și susțin că cele relatate corespund realității. imediat. Și îl puneți să semneze și să-și pună ștampila. Cu asta v-ați rezolvat. Corect. Din păcate, vă rog. Eu aș mai avea o întrebare. Am parcurs o speță, de exemplu, o fabrică cu un anumit obiect de activitate, la intrarea în fabrică avea și un chioșc alimentar, care aparținea tot de ei. Practic, acolo trebuia să avem două linie, că sunt două coduri de căieți diferite, două... Foarte corect. E foarte corect. Eu îmi cer scuze că n-am specificat ceva de la început. Știu că nu e frumos să schimb regulile jocului din mers. Am rugămintea să vă notați întrebările și avem o cutie magică, o cutie roșie. Și acolo puteți să depuneți, oricum vom avea și o sesiune de discuții. E tot vina mea că s-a decalat un pic programul și aș dori să mă încadrez. Vă mulțumesc pentru înțelegere. Scopul evaluării. Să luăm discuția la sesiunea de întrebări. Da. Deci, oare scopul care este? Este important sau nu? Instrucția numărul 9 ne solicită sau nu? Da. Deci trebuie avut în vedere. La plasarea geografică am întâlnit analize de risc fără aceste date. Unde este amplasat obiectivul? Nu mă refer la poză sau la ceva. Nici măcar o descriere. Sau am mai întâlnit cazuri și mai grave. Stabilirea vecinătății. Este important sau nu? De ce? Instrucția numărul 9 ne spune clar niște distanțe pe care, bineînțeles, acele date le vom utiliza în grilele de evaluare. Descrierea căilor de acces. Unii chiar uită cu desăvârșire. Dar nu acestea sunt greșelile cele mai grave sau cel mai des întâlnite. Dar totul sunt. Cadrul organizațional este obligatoriu. Este un mic capitol important din analizele de risc, din raport. De ce? Deci, programul de lucru, da? Cine cu cine comunică? Numărul de angajați. Sunt niște elemente care, din nou, sunt utilizate corect sau greșit în grilă. Deci, cum poate un evaluator de risc în grilă să aleagă o anumită variantă dacă nu are această organigramă, nu are nici o informație. Dar v-am spus, toate acestea se întâmplă doar la mine la Cluj. Mi se pare un capitol important. De ce? Sursele de risc și riscul. Practic asta este obiectul muncii noastre. Da? Scopul evaluării. Să identificăm, să analizăm și să tratăm riscul. Ei, ce se întâmplă? Lipsa identificării zonelor funcționale. În multe analize de risc, ori lipsește cu desăvârșire sau doar apare definiția. Fără să fie complet. Exact. De ce sunt importante? Identificarea zonelor funcționale. Chiar dacă se suprapun, unii evaluatori de risc se sperie și mai bine nu identifică. Oare de ce? Că sunt acele cerințe minimale unde se spune clar și se face referire la zonele funcționale. Că dacă nu s-au identificat, cum va putea evaluatorul de risc să găsească soluția
diminuării riscului rezuit. Și aici este și un suport către beneficiar pe conformitate la 300 euro. Exact. Atunci beneficiarii, deci este atât în beneficiul beneficiarilor, clienților, cât și a viitorilor proiectați sau chiar a proiectaților. Proiectații, din păcate, nu știu. Nu vreau să știu motiv. Nu știu câți dintre dumneavoastră identificați mai mult de 20-30 de riscuri, în afară de cei care utilizați un anumit program. Poate reprezentanții inspectoratelor județene de la poliția fiecarei județ, poate ați întâlnit doar 3, 4 sau 5 riscuri, care sunt riscuri generale. Unii confundă sursele de risc doar cu riscul. Nu este corect. De ce? Știu, e greu de răspuns. Acum această întrebare. E foarte greu. Pentru că în instrucțiune spune ceva. Identificarea tuturor riscurilor. E un cuvânt cheie care ne cam pune piedici, da? E cam imposibil identificarea tuturor. Dar, măcar să vă străduiți să identificați riscurile defalcate așa cum este de fapt. Sau cum poate fi. Pentru că este o probabilitate. Nu? Și acum, practic, în principal cele relevante. Corect. Nu știu dacă noastră ați întâlnit sau utilizați în rapoartele noastre riscuri care nu au nici o legătură cu securitatea fizică. Mă refer cu tremure, inundații și tot felul de mine. Ceea ce, sau pentru incendii, care fac obiectul unei alte analize. Cei care sunteți... Exact. Deci, care lucrați în domeniul tehnic, știți că este acel scenariu de securitate la incendiu. E total altceva. Din păcate, întâlnim la greu aceste riscuri identificate greșit și utilizate în rapoartele. Se omite verificarea, într-adevăr, dacă există acele evenimente. Dacă v-a spus beneficiarul, da, domnule, la mine nu s-a întâmplat niciodată nimic. În momentul în care se cuplă cu securitate fizică, nu intervine la 4 ani în domeniul ăsta și nu definiție la 4 ani în lucrul ăsta, atunci fac parte lucrurile șef. Eu știu că sunt implementate din când au început analizele de risc acum mulți ani. Și foarte mult le solicită, dacă nu le deschisele astea, cine mai scris asta, din nou legătură cu ceea ce facem de proiecte valoare de risc social și de apar aceste anomalii. Încă nu este specificat securitatea fizică, nu e securitatea fizică și factorii care lucrează cu om prin sistemele de securitate de care lucrăm. Atât. Nu ar trebui să ne intereseze nici curente electrice, nici altceva, nici cu tremurul. Și mai nou acum ai o pandemie. Da, e important. Nu are legătură. Definirea este doar o stare de fapt. E sumar definit într-adevăr, în schimb, conceptul de ca toate studiile internaționale privată explicitează și specifică că ponderea, esența problemei este pe prevenție, sistemul acestor măsuri și acestor zone de privat, esența este prin prevenție și pe intenție. Deci, acțiune intenție. Deci, nu neglijență de cam așa ar trebui și atunci și lucrurile reduceau cum spunea și incendierea și incendiu și... Ajungem la un capitol numit revizuirea analizei de risc. Bănuiesc că mulți dintre noastre ați ajuns la acea situație când deja a expirat ITP-ul și analiza de risc trebuie să fie revizuită. Aici se pune întrebarea. Dom'le, e suficient? Fac copy-paste? Că doar nu s-a întâmplat nimic în ultimii 3 ani. Asta cred că din păcate. Dar starea de fapt, de multe ori, este total altă. Ce înseamnă cuvântul revizuire? Corect? Mai urmează și virgulă în text.
inclusiv rectificarea. Adică, dacă sunt greșeli, dom'le, acum este momentul. Nu cred tot ce este sau ce a fost acum. Da, domnule. Și în prima evaluare, de exemplu, s-au pus niște măsuri. Și verificat dacă ele au fost realizate sau nu. În primul rând. Foarte corect. Bănuiesc că majoritatea dintre noi, când am făcut primele lucrări, am fost la un anumit nivel. Între timp, normal, am evoluat și am perfecționat și am mai găsit chiar greșelile noastre. Știu, e ușor de găsit greșelile altora. E cel mai simplu. La revizuire, ceea ce mi se pare foarte important și poate e doar punctul meu de vedere. Eu consider că nici nu a existat acel raport. Și cu mine vă recomand, luați cap-coadă de la litera A până la litera Z. Exact. Parcurgeți fiecare pas conform cerințelor legale. Suntem oameni, putem greși. Asta e natura noastră, nicio problemă. Când vine momentul revizuirii, e chiar șansa, în special, și în fața autorităților, sau chiar în fața beneficiarilor, da, domnule, am greșit, dar uite că v-am mai identificat ceva. Deci, este dovadă de profesionalism. Opinia personală este că prin revizuire nu trebuie să ștergem greșelile, neajunsurile, lipsurile, evaluările anterioare. Eu așa procedez și așa consider că e corect, evident. De ce și mai aș vrea să justific? Menționez în raportul meu că rectific, revizuiesc, actualizez raportul X realizat de evaluatorul Y, menționez măsurile consemnate în acel raport, modul de implementare, parțial, total sau deloc, și unde am descoperit că unele sunt neadecvate, se spun ca măsuri, am justificat că toate că s-a propus asta, nu se justifică din motivul care. Oarecum cauzând situația țin aberantă anterioară, dar nu o șterg. Rămâne ca și oricând se poate face o reconstituire în timp și în scris. Și ajută. Poate ajuta cândva. Mulțumesc. Îți mulțumesc și eu că practic anticipezi un alt capitol important. Era la revizuire, scuze. Da, corect. Ce înseamnă analizarea riscului? Cum puteți analiza riscul? Pe ce bază? Aveți o cerință legală sau nu? Pe care o omit foarte mulți evaluatori de risc. Care metodă utilizați? Se specifică în lucrare sau nu? Foarte rar. De multe ori se face chiar un ghileci. Ceea ce nu e corect. Cea mai des utilizată metodă care e? Care utilizați dumneavoastră. Nu este obligatoriu. Exact. Cu care vă este cel mai la îndemână. Poate aveți o soluție onestă, da? Mulți o utilizăm. Foarte bine. Metoda Delphi. Cea mai des întâlnită, cea mai simplă, nu? Care este baza? Eu sunt foarte rău la matematică și am fost și mai rău. Singurul lucru care am priceput la vremea respectivă au fost matrice. Și am zis că nu voi folosi cu veci. Până ce n-au trecut vreo 38 de ani. Dar este o metodă pe care se utilizează. Trebuie specificat. Apar una, două matrice sau niciuna. Ce înseamnă, practic, matricea inițială? Ce anume trebuie să conțină? Riscul identificat, dar ce face de fapt? Care n-au înțeles mulți evaluatori de risc acest mecanism. Ce trebuie stabilit? Sau ce stabilește prin aceste matrici? Nivelul de risc. Care poate fi cu tare. Nu? Exact. Deci fiecare metodă are procesul lui. Mulți evaluatori de risc, domne, nu găsesc metode de tratare. De ce?
Și n-am vrut să încep și să fiu rău de tot. Care este baza și o cerință legală să se specifice și să se utilizeze ceva? Dacă mă ajută cineva. Domnul Teanu a achiziționat ceva pentru membrii asociației. Veți fi curioși ce anume. E un standard, oameni. Și legislația, vorba aceea, ne obligă să utilizăm standardele europene și cele naționale. Ei, câți dintre mulți evaluatori de risc utilizează acel standard? Adică managementul riscului. Deci e chiar baza managementului riscului. Unde, practic, avem la dispoziție, urmează, doar 4 metode. E greu de utilizat. E greu de căutat. Nu e nicio problemă. Cândva am fost învățați. Cândva am avut timp să învățăm. Eu întotdeauna recomand, nu trebuie să ne fie jenă să reînvățăm sau să luăm anumite materiale și să ne convingem că da, într-adevăr, așa este sau să ne aducem aminte. Cele 4 metode de tratare, teoretic, ar trebui să fie simple. Teoretic. Practic, pentru mulți evaluatori de risc este science fiction. Estimarea riscului, da? Care, practic, se face pe baza a unei scale de evaluare. Fiecare metodă are scala lui de evaluare. Sunt la dispoziție mai multe metode. Ei, ajungem la un capitol și mai greu. E ușor de găsit soluții și science fiction. Orice tratare sau orice metodă de tratare, oare în analizele de risc sunt găsite sau impuse corect sau nu? Care mai este rolul nostru ca și evaluator de risc? Când am identificat un risc, mai ales în relația cu beneficiarul. De multe ori vă recomand, puneți-vă și în situația beneficiarului. Nu se cunoaște, din păcate, legislația. Nu trebuie să o cunoașteți, să o țineți minte. Sau să o țină minte evaluatorul de risc. Dar măcar din când în când să mai ia Sfânta Treime, pentru că din când în când se reactualizează sau nu. Dar nu vă fie jenă. Luați și citiți. De ce? Nu degeaba v-am spus la început. Nu citiți, studiați. Sunt niște cuvinte cheie care s-ar putea să vă dea dreptate sau să vă sape sau să vă scape de anumite neplăceri. Nu? Oare puteți stabili o măsură corectă fără să cunoașteți ceva? Acel ceva ce poate fi? În primul și în primul rând. Ghinion curat. Ghinion. Și dacă nu cunoașteți valorile de protejare, degeaba ați identificat un risc. Întotdeauna spun 10 milioane de euro. Pentru cineva, altcineva reprezintă total altă valoare. Cu toate că, dacă o punem pe masă, e aceeași valoare. Dar, știți foarte bine, orice metodă de analiză a riscurilor, cum este? Subiectivă. De aceea este, și repet din nou, este esențial relația cu beneficiarul. Pentru că, la un moment dat, ce fac beneficiarii? În loc să impuneți noastră măsuri de securitate conform legislației în vigoare și conform nivelului de risc identificat, încearcă, ce să vă facă? Să impună dânsii. Las că e bine și așa, pe doar baniți la mine. Și, din păcate, foarte mulți evaluatori de risc cad în această capcană. Dar v-am spus, doar la noi la Cluj. Restul țării. Asta este natura omului. Adică, unii avem anumite competențe, alții mai puțin. Cei care vin din domeniul tehnic au carențe de domeniul bazic și invers. La un post de radio se spune că
am 5 vești proaste, un așa și așa, dar nu cine știe ce. Păi, am și o veste proastă, dar nu cine știe ce. Trebuie să învățăm. Trebuie să ne perfecționăm. Fiecare în domeniul unde simte că are nevoie. Mulți evaluatori de risc simt și cred că știu de toate. Nici eu nu le știu de toate. Nu-mi place, nu-mi place, mai intru pe Sfântul Google, mai iau o cărticică, mai una, mai alta. Dar depinde de fiecare persoană, de fiecare evaluator. Estimarea costului. E foarte greu. Nici nu trebuie. Zic unii evaluatori de risc. Acest capitol de multe ori lipsește cu desăvârșire. Dar nu se cere. Degeaba întreb pe domnișoara Daniela, ce vă interesează de obicei sau pe orice client dintr-o analiză de risc? Costul. Logic. Ce am de făcut și cât mă costă? Și care mai este rolul nostru de evaluator de risc? Să fie costul cât mai exact. Nu vreau să fie ce implementează acolo, adică nu... Corect. Dar sunt de acord și cu domnul Plejan. Că sunt evaluator. Sau nu? Copilaș. Exact. Deci trebuie să fie echilibrat. Orice măsură trebuie să se regăsească și în costuri specificate. În multe analize de risc găsiți niște costuri aberante. Aberant de mici. Sunt câțiva în sală care lucrați în domeniul tehnic sau aveți și firmă de bază. Bun. De exemplu, un proiect tehnic este cuantificat cât costă. Păi nu. Înseamnă că e gratuit. Iar asta vă spun în cabinet. Ce scrie? Analiză, domnule, asta îți plătesc. Sau un anumit sistem. Domnule, ce evaluator mi-a scris că costă suma X. Domnule, eu îți dau X-2. Deci, vă recomand să cuantificați cât se poate de corect. Adică să lăsați și o plajă. Știu, e muncă de cercetare, ca să vedeți totuși anumite costuri pe piață. Fiecare domeniu. Eu dacă nu întreb pe domnul Plejan, domnule, cât face la dumneata ora de intervenție? Vă spun, domnule, e gratis. Că mie mai simplu. Este durerea mea. Capitolul concluzii, care practic este tratat cu indiferență. E acolo să fie. Eu consider capitolul poate cel mai important, unde ar trebui să se regăsească ce anume, începând de la măsuri și practic ce mă așteaptă ca și beneficiar. Și ce a spus, exact. Și exact ce a spus domnul Catrinoiu. Cazul revizuirii este capitolul unde, într-adevăr, ar trebui să se regăsească starea de fapt, ce urmează, ce a fost, pentru că, iar gândiți-vă, de multe ori, nu știu cum e pe la noastră, prin județe, când vine cineva în control și verifică totuși, da, domnule, există acest raport, dar și ce conține? În afară de grilă, sau grilele de valoare, avem acest capitol. De ar trebui la capitolul concluzii să avem ce anume. Nu știu câți dintre noastre știți ce ne solicită instrucția numărul 9. Doar ce scrie acolo? Una sau mai multe. Majoritatea evaluatorilor se rezumă doar la una. Asta restul o fi cum o fi. Foarte simplu. Ai măsuri care sunt conforme poți să ai și recomandate. Două chestii care le tot mea, orice client, dacă îți pare că era ceva, vrea așa să facă. Asta vrea să corect. După care se treabă cu toți. Dar asta este esențial. El nu citește. Exact. Multe analize de risc nu se regăsesc sau se regăsesc doar
cerințele minimale. Dom'le, eu mă rezolv doar la cerințe minimale. Asta spune legea. Potează că mai am și alte riscuri. E corect. Cerințele minimale nu sunt și suficiente. Corect. Nu întotdeauna. Dar nu pot fi impuse decât în măsuri propuse. Ei, mă bucur că ați ridicat și ați spus un cuvânt care nu-mi place. Asta e adevăr. Sunteți amabili să mai repetați încă o dată. Deci, măsurile minime, care sunt obligatorii, e clar, măsurile suplimentare nu pot fi impuse cu forța beneficiară. Aici ați spus foarte bine. Propuse sau impuse? Două lucruri diferite. De ce nu poate fi impus? Păi cine e meseriașul? Cine este specialistul? Evaluatorul de risc. Și atunci, de ce nu poate fi? De ce e cu titlul de recomandare? El refuză să-și asume raportul de analiză. Foarte simplu. Dacă nu Da, e justificat. Depinde de cum știi tu să te impui, ce argumente ai atunci. Păi, și ăstea trebuie să... Deci, în primul e asumată aici. prin justificare. Și unele nu afectează grila. Da. Unele dintre ele nu afectează grila. Deși fără ele grila... Dar eu vin cu altă întrebare. Dacă dumneavoastră doar propuneți, nu le impuneți ca și măsuri, pe grilă cum le alegeți? Că unele nu afectează grila. Exact. Legea spune, instrucțiunile numărul 9 spun, măsurile dispuse se cuantifică pe grilă ca și când sunt implementate. Dar cele recomandate, cum le puneți pe grilă? Păi nu le pot. Nu le luați în calcul atunci. Bineînțeles. Nu le poți pune pe grila. Obligatorii. Da. Așa ai trecut în grilă și nu sunt implementat, grila ai completat-o ca și risc tratat, da? Trebuie cuantificată în concluzie. Absolut toate. Nici o analiză n-am văzut să fie toate măsurile din grilă care n-au fost implementate și menționate în concluzie. Absolut nicio analiză. Și câteva sute care ne-am văzut. Nu. Sunt bifate, sesizare sau semnalarea stării de pericol asupra personalului. Nicăieri în raport sau în concluzii nu regăsești ca și măsură trecută de către evaluator să pună, să se realizeze de către sistemul de alarmă, sesizarea stării de pericol. Nicăieri nu există în concluzii făcute, dar e bifată pe grilă. Și atunci beneficiarul ce face? Și sunt obligatorii. Deci dacă acoperi toate pe grilă, care țin de grilă, și sunt măsuri suplimentare ca recomandări. Spre exemplu, suplimentare de securitate pentru anumite zone, care nu apare undeva. Ai o ca recomandare, că nu poți să-i spun eu nu-i pun. Are de recomandă să fie sau alte rechiziții. Ce nu afectează grila. De exemplu, să se pare Vă rog să domnului Petru. Cred că învățământul este unul este resemnat. Se propun măsuri pentru tratarea și controlul riscului. Exact. Sursa poate fi din lege, că e măsură obligatorie în lege, sau pentru că eu, evaluatorul, am identificat un risc. Și propun măsuri, da, îl cuantific am nivelul de risc curent, îi dau măsuri, ăsta rămâne în organizație. Evident că apare, poate apare o fază de negociere, de discuție. Că un risc poate fi tratat, nu știu, suplimentează baza sau din mijloace tehnice. Am tot felul de variante. Asta e partea a doua, dar odată ce le-am propus și el a semnat că și-a asumat raportul, devine obligatoriu, 60 de zile potrivit, deci trebuie să le facă. Există și categoria recomandări. Astea nu sunt, astea nu afectează grila, sunt niște recomandări. Eu consider că, uite, nivelul este acceptabil, le-ai asumat în regulă. Suplimentar poți să îndesești sesiunile de training cu client, cu personalul sau, eu știu, alte recomandări pe care le dau. Dar în grilă se vor reflecta măsurile. Indiferent de sursa lor, că e măsură obligatorie impusă de lege sau eu evaluatorul, eu dau. Sigur, oricum grilele sunt pe animale. Negocierea asta, atenție, merge până la urmă. Nu e nicio chestie. Există recomandare, așa că recomandare nu afectează. Nu e recomandare. Nu afectează grila. Asta e problema, nu se cuantifică în grilă. Nu se cuantifică. Propune. Dacă le-ai cuantificat, se
Corpul întreg dacă un lider primesc o situație, butonul de semnalizare, posibilitatea semnalizării, ori un raport nu o găsesc nici la mijloace existente, o are deja, nici la propuse, că i-am spus eu, e greșeală. Este greșeală. Important e tipul de obiectiv. Așa e. Din tipul de obiectiv, Trecem la capitolul durere grilă. Din păcate, am întâlnit grile alese greșit. De ce? Semnul întrebării. Numai la Cluj s-a întâmplat asta. Exact. Se alege doar o singură grilă. Dar de ce? Un articol din instituția numărul 9 spune că pentru fiecare obiect de activitate obligatoriu trebuie completată grila aferentă. Care de unde reiese? Ia ghiciți tot dintr-un document suport, care de obicei nu există. Certificatul constatator. Nu e nevoie de un dar e umplutură, e doar maculatură. E degeaba. Protejăm natura. Nu poți să-l Ce se întâmplă în cazul în care evaluatorul de risc nu poate culege date reale? Alegem varianta cea mai favorabilă, de mână, în loc să alegem varianta corectă. Ce ne mai spune un articol? Pentru fiecare categorie, evaluatorul scrie în zona de scalare toate elementele identificate. În câte analize de risc cu grile găsiți aceste elemente? De creștere a riscului sau de diminuare? Nu, domnule, doar de diminuare. Trebuie să iasă grila, nu? Da. Altfel nu iasă, să știi. Altfel nu iasă. Toți cei care sunteți în sală sunt convins că utilizați atât elementele de creștere cât și de diminuare. Doar restul lumii utilizează doar cele de diminuare. Care sunt aceste elemente? A fost și discuție în cadrul asociației la un anumit moment. Anul trecut cam aproape pe vremea aceasta. Membrii asociației au la îndemână acest lucru. Eu cam atât am vrut să vă prezint așa pe scurt ce greșeli am întâlnit doar la mine la Cluj. Și astăzi este o zi deosebită, zic eu. Dar nu știți de ce. Că suntem împreună. Am spus că eu sunt și totdeauna am fost mai slab la matematică. Astăzi este 8/6/2020. Dacă am început să adunăm aceste cifre, dăm o anumită cifră, o valoare. E vorba de 20. Ei, de acest material aveți două coduri QR. Una este materialul prezentat și al doilea cod este o reducere de 20% la cursurile noastre. Dar, ca să învățăm la cursurile noastre, eu am și invitat special din partea autorității. Adică Inspectoratul Poliției Județene, Hunedoara, Gazda vine la urmă. Hunedoara, Alba și, bineînțeles, și Sibiu. Am rugămintea ca fiecare dintre noi să ne împărtășiți. Poate am dreptate, poate nu. Mai văd și eu. Doar din greșeli. Nu știu cum e pe la noastră, asta m-am spus toate, doar la cursul. Cine dorește să spune? Da. Ca și gazdă. Da, ca și gazdă. Da. Iac Adrian, numele meu, pentru cei care mă cunoaște, sunteți poate din alte județe, ofițer electronic la IPJ Sibiu. Da, ceea ce a expus domnul Naghi, sunt greșeli foarte des întâlnite. Am întâlnit în foarte multe evaluări de risc vis-a-vis de alte criterii de diminuare a riscului. Cred că sunt prost înțelese de mulți evaluatori, trecând senzorul de mișcare orientat spre fereastră. Ăla e rolul lui, trebuie să detecteze zonele din care se pătrunde. Nu e un alt factor de diminuare. Legislația ne spune clar. În alte criterii de diminuare a riscului nu se utilizează elemente care au fost deja tratate în grilă. Deci nu avem ce căuta cu sistemul antifracție, nu avem ce căuta acolo cu sistemul de supraveghere video, controlul acces, că sunt deja tratate în grilă. Nu este criteriu. Și atunci poate fi un criteriu de
Diminuarea riscului, exact. Elementele, toate penerele de avertizare, că e supraveghere video, că e, nu știu, conectat la dispecerat de monitorizare și intervenție. Sunt elemente de diminuare a riscului, care nu sunt tratate în grilă. Dar de multe ori apar aceste elemente. Sau am mai întâlnit, la fel, la completarea grilei, lifiază sistem de control acces, fiindcă încuie ușa, care iarăși încuie. Este în rubrica elemente electronice, echipamente electronice. Un sistem de control acces, în înțelesul hotărât de guvern 301. Nu are nicio legătură cu încuietoarea. Astea sunt foarte des întâlnite. Acum, nu spunea și domnul Nac, la riscuri, ce sunt? Sunt evaluări de risc în care ia codul penal, riscurile din codul penal, adică faptele prevăzute de codul penal și ele sunt și riscurile. Și atât. Curiozitate. Acum ați vedeți ambele documente. Mă refer la un raport de evaluare și un proiect. Da. Lucrurile sunt în concordanță, ajută raportul. De foarte multe ori. Te clarifică. Din păcate, proiectanții de cele mai multe ori nu trec elemente din raportul de evaluare a riscului, adică măsurile cum e prevăzut în legislație, ar trebui să le treacă, și iar de foarte multe ori nu conexează și analiza de risc. Măcar să poți să te uiți pe analize, să vezi dacă în proiect măsurile și elementele propuse pentru a fi instalate sunt în concordanță și cu analiza de risc, nu doar cu măsurile minimale din legislație. Cel care aprobă proiectul nu poate să-l întrebe pe proiectant dacă să certifice el că a studiat evaluare de risc la obiectivul respectiv. Este prevăzut la structura proiectului, în anexa 7, la 301, și că are capitol în care trebuie să descrie. Dacă o semnat, e răspunzător legal. Și toți că le vor. Da, dar dacă îi dai aviz negativ beneficiar, nu previne beneficiarului vis-a-vis de avizul negativ, fiindcă între cei doi n-au existat. Să le refacă proiectantul. Soluția, discutam ca și... Dacă proiectul e tocmit fără să respecte cerințele analizării, se respinge, simplu. Avizul ar fi negativ, mai neavând cerințele, Ce noroc, nu la Cluj. Nu la Cluj. La Cluj trec toate, așa? Se potrivesc. Nu știu cum e pe la noastră, pe la Bunătoară și la altă. Nu e așa. Și vă spun că țineau cu măsurile, concluziile raportului de evaluare. Nu se trec cele din, nu se face concordanță între grilă și concluzii. Asta e o chestiune foarte des întâlnită. Rapoartele se fac ca general. Ce spunea și domnul la începutul discursului, nu se stabilesc zonele funcționale, asta e o chestiune doar definiții, nu se stabilesc concrete, acolo se merge și proiecte la fel și se țin lanț greșeli. Altă problemă este că nu se urmăresc toate cerințele minimale din anexa 1. Nu se trecau nici măcar în grilă, ca să nu mai discutăm de concluzii. Se omit de foarte multe ori cerințele minimale. Unele dintre ele. Și asta e o greșeală generală și... Da, și facultatea. Da. În alte rapoarte au început să fie mai rare puțin greșelile astea pentru care am tot discutat cu evaluatorii. Nu se dimensionează dispozitivul de pază în raport. Avem în grilă pază permanentă sau temporară și nu știi nici măcar acel capitol când am scrie la concluzii. Sau dacă nu, ori nu se trece. Da. Paza. Ce mă privește, nu mai am pază. Dumneavoastră ca evaluator, nu aveți obligația de dimensionați dispozitivele, să spuneți Paza, așa scrie. Plan de bază. Era raportul de evaluare. Da, și el pe ce bază face? El cum dimensionează dispozitivele de cel care face planul de fază? După Pe bani. baza acestui După bani, pe totul de Dacă acolo. evaluatorul nu a menționat nimic în raport, cum faci planul de fază? Eu mă duc la unități care au plan de fază deja la de Așa. Da. Pe pot să fac la... Nu poți. Trebuie dumneavoastră.
diferență. Dumneavoastră faceți o evaluare. Dumneavoastră sunteți evaluatorul, nu? Și nu că stabiliți. Planul de bază se face după evaluare. Și dacă are bază, da, mulți evaluatori spun, există bază, nu știu pe care, dar în concluzie spune, dacă măcar să zic dimensiune, da, este ok dispozitivul instituit la momentul efectuării de analize sau nu este ok, sau trebuie suplimentar. Practic, asta menționați dumneavoastră atunci când faceți analize. Dacă noi spun să pună două posturi și n-are atâția oameni, înseamnă că ei nu poate să facă plan de bază pentru că, dau un exemplu. Sunt foarte multe societăți de bază care nu se asigure atâtea posturi de bază câte, de exemplu, eu le identific și le cer. Și atunci respectivul zice, dom'le, dar nu pot să, eu pot să asigur un singur post de bază. Și îi spun, dom'le, dar necesare două. Exact ce spune beneficiarul vă impune dumneavoastră deja măsurile. Nu dumneavoastră beneficiarul. E greșit, bun, ok, dar dacă... Da, suntem subiectivi. Soluția o găsește beneficiarul. Deci mai am dacă dumneavoastră vă asumați să vă treceți în raport că este ok un singur post de bază, dacă dumneavoastră după evaluarea noastră considerați că ar trebui două posturi, dacă vi le asumați și considerați că... Ia ghicit ce se întâmplă în cazul de incident. Încă nu s-au întâmplat. Trebuie să totul de la și se vor întâmpla. Pentru că dumneavoastră ați menționat bine, știți că trebuie două posturi și a spus unul că așa zice el, v-ați asumat treaba asta. Ca specialist, v-ați ascultat pe el. Dacă nu v-ați asumat și spuneți că trebuie să fiți corect și obiectiv, cum le implementează? Și problema lui. Adică, e vorba de asumarea fiecăruia, da? Problema, revenind la ce spuneam, da? Dimensionarea asta nu se trece de multe ori în raport. Sau avem fază temporară trecută în grilă, nu facem referire la o dimensionare concretă. Adică dacă am spus temporară, trebuie să spunem valorul. Și între ce ore și unde se trece raport de așa, deci mai da? Deci, pentru că, revenind, după aia, când se face planul de bază, îl facem ce îl facem planul de bază? Beneficiarul. Beneficiarul nu știe noi. El vine, ia raportul de evaluare, ce a zis specialistul meu evaluator. A spus baza așa. Baza parțială o tratez, dar baza cu plan de bază nu orice bază face plan de bază. Nu se poate deci, domnilor, trebuie să ne avizăm. Nu se va putea aviza. La avizare, da? Când se depune la organul de poliție planul de bază, se compară cu dispozitivele de bază în curs de evaluator, în raport. Dacă dumneavoastră n-ați scris nimic în raport câte posturi de bază, se respinge. Eu am luat, Dar dumneavoastră faceți lucrurile greșit invers. Planul de fază se face după raport și nu raportul după planul de fază. Mă scuzați că vă întreb. Dar noi confundăm concluziile cu situația existentă. Avem situația existentă pe care o descrieți din planul de fază ce există acolo și avem concluzii în care spuneți ce se implementează. Dacă e ok dispozitivul ăsta sau dacă are suplimentare. Da? Deci sunt alte chestiuni diferite. Da? Nu confundați concluziile, da? Ce trebuie făcut cu situația existentă. De exemplu, dacă nu există evaluarea, noi facem evaluarea și trebuie să întocmim planul de fapt. Ca măsură, întocmirea planului de bază. Dar dumneavoastră, ca și evaluator, trebuie să impuneți deja, să dimensionați dispozitivul. Dar dacă e dimensionat greșit. Care e obiectul raportului de evaluare? Pentru ce faceți dumneavoastră evaluarea? Faceți pentru a stabili, da? Niște măsuri de securitate, de tratare a riscului și mai departe, da? Faptul că are implementat o măsură nu vă schimbă dumneavoastră modul de tratare a riscului, da? De estimare și de tratare a riscului. Îl menționați ca o situație existentă.
Adaptarea. Asta este legal. Orice pas se face cu program de pază. Dumneavoastră, ca să constatați în timpul evaluării că se face că se face pază și nu există plan de pază, îi veți trasa o măsură de întocmire a planului de pază. Domnul, dimensionare. Atâta pot să vă spun 2-3 lucruri. Trebuie să vă asumați o responsabilitate totală. De acum am doar vești bune pentru noi. Odată urmează o pauză de cafea, după care venim în ajutorul dumneavoastră, ca să greșim mai puțin. Cum? Care sunt metodele de tratare? Urmează să le vedem. Vă mulțumesc. Să mai începem ce executivitate maximă. Vedem ce măsuri putem da.